Vă salut, dragi pescari! Bine ați revenit pe canalul de YouTube Mr. Fish România. Astăzi vă propun un nou clip, de data asta o partidă de pescuit lângă Timișoara, la balta din Săcălaz. Din câte am văzut, pentru că ieri am fost să văd despre ce e vorba la această baltă, carasul e activ, iar crapul e un bonus. Așa că astăzi ne axăm pe caras și voi băga un băț de method feeder pentru crap în caz de vom avea vreo surpriză să prindem și crap. Echipamentul l-am pregătit deja. Nada am făcut-o de acasă din nou pentru a nu pierde timpul pe baltă. E vorba de aceeași nadă cu betaină și krill. După cum am spus, bățul din dreapta e un method feeder. Simplu. Un băț de 3,90 m, o acțiune de 75 de grame pentru a pescui în larg. Iar pe bățul din stânga, montura de coșuleț. O montură simplă pe care v-am prezentat-o în videourile anterioare. Dacă nu ați văzut-o, voi pune un balon care va duce către acel video pentru a vedea și voi cum fac eu montura de coșuleț. Mai rămâne de adăugat un forfac și putem începe pescuitul pe amândouă lansete. Mai vom discuta în timpul partidei despre alte detalii. Prieteni pescari, după cum am spus, carasul e activ pe amândouă stiluri de pescuit, cărășei micuți, jucăuși. Pe method lot folosesc aceeași nadă pentru amândouă stiluri, dar pentru method folosesc niște pelete, micropelete de toate culorile, dar acum voi pune unul alb. Pe un forfac de 10 cm. Acum am prezentare și la coșuleț. Haideți să vedem dacă reușim doi pești în același timp, deși nu. Aici avem un rateu. Vadul cu coșuleț
e mai activ. Sper că se vede. Simplu, încărcarea coșulețului cu 2 degete, îl umplem, curățăm puțin coșulețul să nu avem particule care rămân în apă, ridicate. Lansare la 20 de metri. Am găsit un loc unde nu e așa mult mâl, pentru că pe fundul apei e mai mult mâl. Nu am găsit nicio zonă tare. Așa, am lansat coșulețul. Să continuăm cu metodul. Da? Un forfac de 10 cm, un cârlic de 12, o peletă pe bandă de silicon, un metod simplu de 45 de grame, iar încărcarea metodului se face următor. Se pune puțină nadă pe fundul matriței, se așează peleta în mijlocul matriței, umplem cu nadă până la marginea matriței, apăsăm puțin cu degetul, punem și momitorul, apăsăm bine de tot, îl scoatem și avem un metod pregătit pentru următorul pește. După cum am spus, lanseta din stânga, cu ea pescuiesc la coșuleț 20 de metri, poate nici 20 de metri până la vad. Coșuleț de 30 de grame, un forfac de 30 de centimetri, de 0,12 și un cârlig mic de 14. Pentru începutul partidei am ales să folosesc un coșuleț mai mare pentru a aduce nadă mai multă, pentru a activa vadul, a strânge ceva pește acolo. Iar după aceea voi mai schimba coșulețul, voi pune un coșuleț mai mic pentru a nu supranădi vadul. Pe lanseta din dreapta, după cum am spus, pescuiesc undeva la 50-60 de metri. De aceea am ales să folosesc și metodul de 45 de grame. Montura am prezentat-o. Nada. După cum am spus, am pregătit-o de acasă. Două umectări, sitare obligatorie pentru a fi pufoasă. După cum am spus, pe fundul apei se află mult mâl. Am hotărât să folosesc doar nadă, pentru că nu e indicat unde e mâl să pescuim și cu alte particule gen micropelete. Creăm un nor în jurul coșulețului, metodului și sperăm că atragem ceva pești și îi și menținem acolo. Cărășeii au început să vină. Crapul
Cred că a început să depună, de aia nu prea mănâncă. În jurul zonelor cu stuf se aud că se află peștii acolo. Deci clar depun. Dar noi ne bucurăm și de carași. Sperăm să prindem cât mai mulți și să facem o partidă frumoasă pentru a avea ce vă arăta la finalul partidei. Prieteni pescari, am revenit cu filmarea pe partidă. După cum am spus de dimineață, doar carasul a vrut să mănânce. Nu am avut nicio prezentare de crab.
dar e bine și așa, e distractiv. Trăsăturile sunt multe. Pe finalul partidei vă voi arăta cât de bine s-a prins astăzi Caras pe această baltă. Bineînțeles că am avut și probleme, în sensul că a trebuit să schimb locul de pescuit. Am început să pescuiesc, dacă vă aduceți aminte, undeva la 20 de metri distanță de mal. Am venit mult mai aproape, undeva la 15 metri. A trebuit să lungesc și forfacul, cred că e undeva la 50 de centimetri. Acul l-am micșorat și pe el de 16. Dar venind mai aproape, am reușit să găsesc carașii. Trăsăturile vin constant, undeva la 7-8 minute. Trăsături având și pe metod, la care am făcut desigur și aici schimbări, folosind metodul de 45 de grame de dimineață. I-am redus greutatea undeva la 30 de grame, pentru că și cu metodul pescuiesc mult mai aproape. Am schimbat și cârligul, am pus de 16 și pe metod și folosesc și altă momelă de cârlig, pelete moi. Trăsăturile, după cum am spus, vin, nu sunt foarte evidente, dar reușim să prindem pești. Haideți să recapitulăm ce s-a întâmplat astăzi. Am început să pescuiesc cu două stiluri, la coșuleț și la metod. Pe coșuleț am încercat să găsesc un vad, un loc de pescuit la 20 de metri distanță de mal, cu mai puțin mâl. După cum v-am spus, balta ca substrat, ca fund, e mâlos. Nu prea am avut cine știe ce capturi în distanța de 20 de metri. Iar după o oră jumate am
venit mai aproape cu 5 metri, unde am și rămas de atunci. Ducând nadă destul de des pe vad, am reușit să adun peștii acolo și să-i și țin cât de cât, iar trăsăturile au venit constant. Pe metod, aceeași strategie am vrut să o aplic de dimineață, care din nou a fost greșită. Am pescuit undeva la 60 de metri prima dată. Nu am avut succes. La jumătate de oră, o oră, au intrat câte un caras. După ce am schimbat la coșuleț, am mai stat jumătate de oră și la metod și am venit și cu acesta mai aproape. Unde, făcând același lucru, ducând destul de multă nadă, am reușit să aduc peștii și să-i și mențin. Trăsăturile la metod vin mai rar, dar și ele sunt constante. Bineînțeles că am pescuit în clips, precis, undeva la o zonă de 2 metri pătrați pe fiecare vad. Făcând acest lucru, peștii au început să vină, să se hrănească și să rămână acolo, putând să mai capturez din ei. Partida o facem deja de 6 ore. Nada am consumat-o pe toată. Am făcut câte jumătate de kilogram din fiecare. Vă reamintesc că am folosit Betaine Green 1:1 cu krill. Mai continuăm cu o serie de lanseuri, să mai prindem niște pești, iar pe final vă voi arăta ce am prins astăzi.
prieteni pescari, a venit momentul să încheiem partida. Până la urmă a fost o partidă reușită. Vreau să vă arăt ce am prins astăzi. E vorba doar de caras. Crapul, după cum v-am spus de dimineață, fiind bonus, noi nu am primit bonus. Dacă v-a plăcut ceea ce ați văzut și astăzi, nu uitați să vă abonați canalului Mr. Fish România, un like, un share prietenilor și să vedem ce am prins astăzi. Carași frumoși, după cum v-am spus, asta e ce am reușit astăzi să capturăm. Până data viitoare, vă doresc fire întinse.